Să mai stau și eu 5 minute să mă odihnesc, că să-i ruptă toată ziua. Așa e la serviciu. Da. Cine trage mult, cine e om, cine muncește, nu e prețuit. Numai cățăii și puturoși și la serviciu. Aia îi laudă șefa și cu șeful toată ziua. Nu e zi de la Dumnezeu să nu vină târziu. Cine vine la fix eu și cu o jumătate de oră înainte îmi fac treaba, nu sunt prețuită. Dacă țăi ăștia care-i ling urechile lui șefa toată ziua și care trag mâța de coadă, de picioare și de urechi, sunt cei mai apreciați. Vezi, de asta nu e bine. Eu, așa e aici la noi, eu îmi fac datoria. Beau cafeaua cu noduri pe fugă, bă, să nu se supere șefa, să nu mă vadă că stau, hai să facem treabă, hai, hai, că ea îi place, hai, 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 hai. Da, hai, hai, cu trăstioară, cu lundeal la mărioară, hai, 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 așa o auzi, hai, hai. Numai când să plecăm acasă nu mai zice hai, hai. Zice stai, stai, mai stai, mai stai 5 minute, mai stai 10 minute. Dar așa toată ziua, da? Nu sunt apreciată, că nu, omul care muncește și e bun și e cinstit nu e apreciat. Sunt apreciați toți ăștia care nu le place munca și dau așa, pe la suprafață. Ia să te duci să vezi când își fac treaba, deci curăță la locul de muncă, e la vrăjeală așa, la suprafață. Eu nu, că așa am fost obișnuită de mică, mama m-a învățat, mama, mai bine nu mă învăța. Ce-a mai stat cu gura de mine? Ai grijă să nu mă faci de râs la serviciu, unde te-ai duce, la școală, peste tot, să înveți să fii cu minte, să nu te bași ca musca în lapte în discuțiile oamenilor, să nu duci vorba mai departe. Bă, ăștia știe șefa tot ce se întâmplă. Dar ce zic ei de șefa? Nu știe. Ăștia cățăi, ăștia lângă ei, ăștia vorbesc cel mai mult. Da, și pe șefa și pe șeful îi critică. Asta e viața. Așa că de acum înainte o să întorc și o foaia. I zis, ia să duc șefa. Șefa, vedeți că nu prea știți să mă apreciați. Tot pe aia care vine târziu, tot pe aia care nu face treabă, tot pe aia care... Și cu noi, hai, hai! Păi mai stai! Hai, vă pup!